Salutare tuturor, bine v-am găsit la primul episod de Roblox Project Delta. Astăzi vom merge în zona cu gaz. Pentru primul videoclip avem tot lootul, sperăm să nu murim și dacă murim asta este. Deci, primul episod cu Project Delta. Hai să dăm sunetul mai încetul pe joc. Opa. Ca să... Stai să zicem, nu-i nimeni, niciun prieten avea online, că noi când ora 12:30 noaptea. Acum mergem în zona cu gaz, facem un videoclip de Project Delta. O să pun titlul Project Delta partea 1. Și o să ne jucăm. Fix acum am postat să văd dacă s-a postat videoclipul cu ATV-ul. Se pare că nu știu ce se întâmplă, dar în fine. Așa merge. Așa. Dăm să ne spawneze. Unde ne-a spawnat? Aproape de zona cu gaz, numai bine. Mergem la zona cu gaz aici. La M2, M3, N3, N2, N3. Aici e zona cu gaz. Noi avem toate. Avem blue card care mai avem o folosire și orange cardul care mai avem 9 folosiri. Avem repair kit-uri la noi, tot ce ne trebuie ca să fim, ca să nu se întâmple ceva. Opa, se trage din spate, nu-i bine. Eu nu joc foarte bine, adică joc destul de ok, dar nu știu cel mai bun. Și acum am și supresor pe acasă și de astea. Sper să nu mor. Dacă muri mai să trage de la bossul cu acau mic. Dacă o să facem un episod când mergem cu un prieten de-a meu, nu știu dacă o să-l auziți pe el, că o să vorbesc cu el pe WhatsApp. Facem un episod de Project Delta dacă vă place, când mergem la airfield și batem elicopterul, o să fie șmecher. Vă arăt zonele, uite, mergem dacă vreți și la vila, și la frigate, și la lighthouse, mergem peste tot, numai să facem, să văd acolo niște like-uri, măcar, chiar dacă nu sunt cel mai popular youtuber, măcar pe acolo să fie câteva like-uri, ca să văd măcar că să uită cineva la videoclipurile astea, că altfel nu prea ar avea rost să le fac. Adică pierd timp, mai bine fac niște videoclipuri care măcar se uită cineva la ele. Da, deci în fine. Mergem zona cu gaz. Deschidem alea. Sperăm să nu fie lutată. Asta e tot ce sper eu. Să nu fie lutată sau să nu dau de un player. Momentan n-aș vrea să dau de player. Și dacă dau, aș vrea să nu mor. Ar fi bine dacă aș da de un player, dar să-l pot omorâ. Că altfel nu-i bine. Filtre. Hai să nu mai lutăm zona asta, mergem direct acolo. Ca să nu vină ceva player să ne bată. Pentru cine nu știe de jocul ăsta, se cheamă Project Delta. Este pe Roblox. Se cheamă Project Delta. Project-Delta. Așa se scrie, deci cine e interesat de jocul ăsta și îi place, să intre pe Roblox, să caute Project Delta. Oh, masca de gaz. Am uitat să o pun. Hai să-mi dau un heal. Am uitat să pun masca de gaz și am intrat așa și de-aia mi-am luat zero damage. Voi să nu faceți așa dacă... Player.
Ceva player. Îl aud. Iisus. Îl campez. Aștept. E player. Mi-am pus vizorul jos. Îl așteaptă, că cred că vine. Mort. Ceva lutare? Nu are, doar de astea. Deci luăm smartphone-ul, că îl putem vinde și pentru cine nu știe, dacă îl vindem, facem bani. Cu banii ne dăm upgrade la safe și ne punem mai multe chestii în safe. Cum ar fi în safe, eu am 20 de M4-uri, care un M4 e extrem de rar. Îți poate pica numai din flare gun roșu. Cum ar fi să găsim un flare gun roșu? Aș avea foarte mult noroc. Deci am omorât un player. Și acum mă tem să nu vină alt player. Deci uitați, Dozer Plush-ul, puteți primi pe el armură JPK sau armură Dozer sau PKM. Dacă aveți noroc, puteți face rost pe el și de M4. Îl puteți vinde cu 15k, dar nu s-ar merita să-l vinzi, că dacă poți face rost de chestii mai bune, de ce să nu faci? Hai că lutăm. Lighthouse. Deci Lighthouse Key o să dau la giveaway. O să dau două Lighthouse Key-uri pe gratis. La cine scrie primul în comentarii, cine îmi scrie primul numele lui de pe Roblox în comentarii și vreau că e Lighthouse pe jocul ăsta, eu dau. Pe jocul ăsta vă puteți juca de pe telefon, de pe calculator, de pe toate. Wow, Asval. Asta mai e foarte bun, Asval. În momentan eu stau, uite, Dramec pentru MP5. Combat Gloves, nu? Replica și asta o vindem. Wow! Pentru cine nu știe, Whisper Plush-ul e cel mai bun pluș din joc. Poți primi pe el 5 JPK-uri sau, nu știu, vreo 2 M4. Ei, no way. Avem Red Flare Gun. De asta vă povesteam. De Flare Gun-ul ăsta. Din Flare Gun-ul ăsta ne poate pica M4A1. Ei, no way. Trebuie să fug să dau live. Ca să-l dau pe alt server cu un prieten de-a meu. Să-l dau singur pe alt server. Îl dăm pe al doilea videoclip. Pe alt videoclip îl merem și îl dăm. Îl dăm pe alt videoclip. Acum trebuie să fug, că mi-e frică să nu mor cu el. Îl dăm pe alt videoclip neapărat. Trebuie să fug, să dau live. Te rog, nu muri. Te rog să nu mor. Mișcă-te stânga-dreapta.
Numai să nu mor și dă-i să dau live. Deci, după cum vedeți, acolo sus ne apare că în 11 secunde ne pune în joc. Ne bagă în lobby. Și dacă ne bagă în lobby, o să fie perfect. Bine! Deci am găsit Red Flare Gun, cel mai rar flare gun din tot jocul. Și am găsit și Dramec pentru MP5, care și ăla e destul de rar. O să vă arăt ce am în safe. M-am prima dată, deci vreau să vă zic ceva despre flare gun-ul ăsta. Deci, flare gun-ul ăsta, deci flare gun-ul care am făcut eu rost acum, și Whisper Plus-ul e foarte rar, da, flare gun-ul ăsta pot primi 2 milioane de bănuți pe el. Uite cum arată, e prea șmecher. Deci ăsta se cheamă Red Flare Gun. Uite, acolo scrie Flare Gun, dar zicem Red pentru că e roșu, da? Și el are lumină verde. Deci dacă vedeți un Flare Gun cu lumină verde pe cer, e loot bun acolo. Ei, no way, că sunt așa norocos. Hai să vedem. Deci cam așa mi-arată mie inventarul. Am 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 SVD-uri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20 de M4 și ați valuri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 ați valuri, că am unul ăsta aici. Stai să-i băgăm un încărcător ca lumea. Măcar să scot gloanțele, că încărcătoarele 20 nu mi le trebuie. Sau să dăm acum flare gun-ul. Să dau acum. Chiar dacă nu suntem pe alt episod, îl dăm acum, mă. Numai stați să vedem. Bă, cât noroc să am. Să se spawneze flare gun. Deci, stai să pun ăsta așa. Cât noroc să am să găsesc flare gun. Hai să vindem chestiile. Vindem chestiile pe care le avem. Și apoi ne punem banii safe. Chiar dacă, na. Și să nu jucați niciodată cu banii la voi. Dacă jucați cu banii la voi, dacă vă omoară cineva, îi pierdeți. Așa. Ok, da, niște filtre. Pot să vând câteva filtre. Uite, asta pot. Așa. Deci trebuie neapărat să ne punem gloanțele de asfalt. Deci dacă reușim să-l dăm ăsta fără să murim, fără să mor, e perfect. Dar pun pariu că o să mor, deci imposibil să nu mor cu așa ceva. Deci aruncăm ghiliul, nu am găsit alt ghili, dă-l încolo. Trebuie să ne punem dozer plașii, banii și whisper plașii mai rar. Ce să mai pun? Îl umplim de asta așa. Vedem un SVD, uite, un SVD care are numai încărcător de 20. Încărcătorul ăsta se aruncă. Încărcătorul ăsta la iară. Și punem Dramego, așa, bun. Ideea e, nu știu ce să fac. Să-l dau acum. Ori să-l pun în safe și să mai merg o dată să lutez zona cu gaz. Și ideea e că n-am cum nici să mă sfătuiesc cu voi. Pentru că eu văd comentariile numai după ce editez și postez. Mamă, ce să fac? Hai că îl dăm acum. Îl dăm acum. Chiar dacă e extrem, dar extrem de riscant. Stai să-mi pun orange card-ul măcar să nu mor cu el. AK-ul ăsta dă-l încolo, ia ce am pe el, un scop. Joc, îl ține în inventar, n-am ce să fac. Deci așa, am pus ăla. Aruncăm ăsta ce are pe... rifle scope-ul. Rifle scope-ul dăm jos.
Încă un M4. Deci avem 7 M4. Ia, zi te rog că n-am scopul ăsta. Am scopul ăsta, am scop, n-am scop, am scop. Că numai să pun scop. Eu pe toate am scop, nu? Nu, uite pe ăsta nu am. Deci da. Unde mi orange cardul? Încă vine inventar cumva? Nu. L-am pus. Unde mi orange cardul? Întreb și eu. L-am pus, cred. Da, aici, cred. Sau am dropat. În fine, nici nu mai contează. Avem Red Flare Gun ăsta. Intrăm pe un server cu puțini. Așa să faceți și voi. Intrați pe un server cu puțin rău, de Europa. Cine e din România? Nu știu, depinde din ce continent vă jucați. Eu cum mă joc din Europa, din România. Trebuie să găsim Estonia Border. Unde Estonia Border, nu-i bun premium. Dacă vreți să cumpărați premium, faceți-o. Dar nu se merită premium. Eu zic să vă luați clasa Elite. Hai să vedem. Uite, ăsta e bun, nu-i bun. EU 12 player. Mamă, sunt cam mulți player, da. Sunt destul de puțin pe... În fine. Să ne spawneze bine. Deci dacă ne spawna bine și îl dăm și ne dă și drop-ul bun. Deci să vedeți ce șmecher o să fie. Deci dacă reușesc să fac rost de ăsta, și primul episod și cel mai tare, cu Red Flare Gun, cu... Wow, ce bine! Oh, ce bine ne-a spawnat! Este... Bine, mă, bine. Suntem extrem de bine. Acolo, la zona de ale... Uite, aici îl dăm. Și fiți atenți. Și facem așa. Venim aici și îl dăm. Apăsăm 4. L-am dat. Ia un copac, ia un buș sau ceva. Nu mă pot uita direct în sus, da. Fine. Să vede avionul. De unde vine? Avem aici o zonă de aliv. Acolo mă duc și de aliv. Sau să mă duc în sus. Și acolo avem. Nu, mă duc în sus, că e mai sigur. De unde vine? De unde vine avionul? Aha, de acolo. Să vedem să spawneze bine. Să spawneze bine. Și acum, mamă ce bine l-a spawnat. În apă, nu? Da, în apă. Să coboare. Și nu stați niciodată sub el. Deci dacă vă călcat, la un prieten al meu i s-a întâmplat asta. Deci, s-a pus sub el. Hai să vedem și aici. Salutăm. Vai, nu. A murit. Pompariu. Nu. Suntem bine. Ei, no way că suntem bine. Ei, no way că suntem prea bine. Și am văzut că IM4. Lutează. Și tot trebuie să luăm. Ia ghiozdanul mare. Tot. Și tot trebuie să luați. Încarcam. Ceva? Are ceva bun? Nu. Mamă! Ați văzut cum vin playerii? Eram sigur că-s mort la faza aia. Ei, no way cum l-am omorât. Ei, no way. Vizorul jos. Trebuie să fugim full, să dăm live. Mamă, uite acolo. Mamă, cât de riscant a fost.
Ați văzut cum vin playerii? Uite M4, mamă ce bine e. Avem M4, bun. Acum doar să reușim, vorbesc și cu voi și da, să reușim să dăm live. Deci, ain't no way. Ain't no way. Primul episod, deci efectiv, ați văzut, am dat play, n-am făcut nimica. Deci n-am făcut nimic. Doar am dat play și deci atâta noroc niciodată. Eram sigur, eu la faza aia am zis, gata, îs mort. Trebuie să dăm live. Uite aici. Trebuie să dăm full live. Arma în mână și stai. Campează. Dacă ăla juca cacao, că am văzut că are ca în inventar, dacă ăla trăgea cacao după mine, era mort. Dar el o tras cu altă armă. Deci am avut noroc. Da. Avem M4. Nu vine să cred. Primul episod, primul flare gun dat, primul M4 luat. Deci vreau să vedeți cum o să mă îmbrac tot. De la tot, deci o să-mi iau tot ce am eu. Și dacă o să am multe aprecieri și like-uri, dacă o să am multe like-uri, o să dau acest, unde este, uite, ăsta este un GPS, ați văzut cum o văd eu pe hartă. Eu am deja unul aici, ăsta îți rămâne pe veci. Ăsta dacă l-ai, îl pui aici și îți rămâne pe, o să-l dau și ăsta giveaway. Numai prima dată vreau să vă uitați un pic. Deci, o să vedeți ce șmecher arăt. Mamă, un M4, așa, cu M4 în mână. Și îi pun și scope atog. M4 în mână. Așa, hap. Uitați cum arăt. Și fără M4. Deci, arăt extrem de fain. Ok, vreau să-mi iau acum tot gear-ul pe care l-am avut înapoi. Hainele astea nu sunt foarte bune, dar arată șmecher. Uite, armura asta e cea mai bună din joc. Nu știu dacă e cea mai bună, de așa știu. Hai dăm drop la mâncare și la chestii de-astea. Cine vrea să iei? Ok, deci... Bun. Mie nu... Wow, ce SVD fain am. Am și uitat la câte chestii am. Ok, trebuie să luăm astea. Ne facem loc de M4. Uite, M4 să pune tot timpul aici. Pune M4. Wow. Deci n-am cuvinte. Deci nu m-am gândit niciodată. Nici un pic nu m-am gândit. Eu am zis, hai să fac un videoclip, să văd ce se mai întâmplă, să fac și un videoclip așa. Și nu m-am gândit că o să fac rost de M4 din primul video. Mamă. Nu m-am gândit nici o secundă. Deci momentan hainele astea le ținem la noi, chiar dacă oricum nu o să mai dau play. Deci IFAC-ul ăsta, heal-ul ăsta IFAC, e cel mai bun heal din joc. Deci ăsta dacă îl dai îți face viața full. Deci cai, tăieturi, căi, aerul, piciorul, tot. Când ți le-ai dat ăsta ți-o vindecat tot și ești full viață. Deci avem M4, deci M4 ăsta o să-l pun la loc de onoare, că știu că l-am făcut rost de la primul videoclip. Deci îl pun aici. Și asta știu că am făcut rost de M4 la primul videoclip. Wow. Deci îi operă. Salutare.
Hai să vedem dacă au și oferte pe DAGR, pe GPS. Oricum eu am de vădat GPS-uri. Am mai un GPS parcă pe aici, până inventar. Dacă nu, nu-i problemă să face rost și vă dau, oricum. Numai, mi-a dat unul trade. Ce dorești, șefule? Wow! Wow! Dăm trade, șefule. Mamă, ce cum am scris trade, că m-am grăbit. Ia mă, vrei pe un de la... SVD. SVD. Deci dacă îmi dă ăsta pe un SVD... Oh, ia că face! Ei, nu, vei, deci dacă acceptă? Hai, acceptă, șefule. De ce nu a acceptat? În fine, nici nu mai contează. Ia, hai să facem trade cu ăsta. Ia, vrei GPS? Hai să zicem să se aboneze la canalul meu de YouTube. Da, deci s-a abonat la canalul meu de YouTube. Hai să vedem. Ești român? Are nume de român. Să vedem ce zice. De român? Yes. Sunt. Te abonezi la canalul meu de YouTube. Zi, te rog, n-am brunează. Nu mă lasă să scriu. Nu mă lasă, mă, să scriu. Nu m-a să scriu să-mi dai subscribe, în fine. Da. Deci... În fine, nu mă lasă să scriu. În fine. Deci avem de toate. Hai să facem un trade, vedem. Un trade pe aici. Trade, mă, stai mă, trade. Dăm trade. Uite așa, dagger. Un GPS, dacă ce dai. Nu dă nimic, mă. E grăbit. Și când e grăbit un om, e grăbit. Da, în fine. Deci, revenim. Ce să mai revenim? Deci cam atât a fost și cu episodul ăsta. Dacă mai vreți episoade, dați like, subscribe, abonați-mă de toate și mai facem videoclip cu Project Delta. Vă salut, cam ăștia am fost astăzi. Pa!